Urmă generală. Salutare, dragi prieteni, bine v-am regăsit la al patrulea episod al meu din Neighbor from Hell. Hai să începem. Deci acolo sezonul a ieșit așa, dar o să facem noi când o să terminăm tot jocul. Să începem. Ia să vedem cu ce ne... etaj. Să vedem ce să-i facem lui buricosul ăla azi. Este, deja. N-am nimic de la bine. Urât. Face poze. L-au găsit și pe el. Bă, și-a luat papagal. Balcon. Deci, haideți. Băi, deci acele astea țin de că trebuie să le punem pe scaun. Da. Și coaja de banană pe jos. Da. Lui Măsa să-i facem ceva. Dar nu scapă el, teafăr. Fu jos. Ai ce probleme mari. Am dat ce artă papagalul, adică nu are minte papagalul, de unde să știe el, adică și nici nu prea se aude de la următorul etaj. Bă, câte etaje are ăsta? 2 etaje în casă. Deci noi o să putem să ne ascundem în dulap și sub pat. Deci go. S-o face. Hopa. Ne-aș repede Woody. Vai. Deci noi trebuie să luăm insertarul ăsta. Nu-i nimic. Bă, ce nesimțire! Opa! Hai să... Haide! Nu, m-a prins! M-a prins! M-a prins! Dăm restart, prieteni. Mamă, bă, și puteam și eu. Da, am fost prost, că graba strică treaba, nu uitați, prieteni. Deci graba strică treaba, nu uitați, prieteni, nu fiți proști ca mine. Cum am fost în episodul ăsta. Cum am fost la nivelul ăla. Deci nu uitați. Bine, dar eu mă grăbesc în realitate și chiar îmi merg lucruri pe care vreau să le fac, așa că în realitate grăbiți-vă, în jocul să nu o faceți. Bine, dar la școală să nu vă grăbiți, dacă vă dau un test, că după luați notă mică, că poate scrieți greșit. Mie nu s-a întâmplat. Ba nu, da, în clasa întâi. Haide. Bun. Mamă, bă, la ce 4 tare! Nu vine să cred. Da, deși o să fac și de... Țin minte că o să fac și... Ce? Stați puțin. Gata. Deci mă gândeam, nu știu dacă ar prinde mai bine sau nu. Mă gândeam eu frumos și bine să terminăm mai repede seria asta și după să putem... Și mă gândeam eu așa binișor și bine că
Că poate o să fac și eu o serie de Minecraft. Da. Hai, du-te, Woody, du-te. Mamă, firează, ce greu e jocul. Nivelul! De când am murit niciodată, acum e prima oară. Sau când eram mai mic. Am fost mai prost. Opa! Am niște probleme și de-aia se va termina episodul repede. Să văd dacă să văd că am făcut pe la setările filmării și poate s-a reparat chestia. Poate da, poate nu, nu știu. Deci cred că da. Nu știu. Depinde. I-a rupt capul măsa. Ține-te, Neighbors from Hell 3 mai face o dată statuia, măsa dormea și se uita la el și când sparge statuia, măsa, ține-te că îl bătea, îi dădea palme la fund. Poate bebe mic sau ce, să-i dea palme la fund? Adică de ce nu se certa, pur și simplu, cu el, ca cum e bătrân, să-i dea palme la fund. Doar că mai e micul bebeluș al ei cu șapcă pe cap. Da, ea ține bine cu o șapcă, că e destul de chel, nu? Și mai e mai lung, că îi se vede buta aia. Parcă e Bigfoot. Băi, acum e de supat. De ce? De ce nu m-a prins? De ce? De stai să văd ceva. Mamă, deci nivelul ăsta e super greu. Ții minte? Fugi repede în dulap. Perie murdară. Să pun ăsta în loc de aia de dinți. Dar tot nu are albi. Și de ce nu dă cu pastă? Și de ce nici nu o audă? Bă, omul ăsta nu are ceva la... Cred că are ceva greșit la cap. Da, dar abia aștept să fac seria cu Minecraft. Da, aș vrea foarte mult cu Dance Sky. Cel mai mult din tot. Aș vrea cu Dance Sky. Dacă se placă seriile mele, poate o să facă, nu știu, deciziile lui, că doar el e șmecherul. Bă! E ceva din frigider? Miere. Deci trebuie să-i pun mierea, înțelegeți? Nu știu de floarea, de 1000 de ori pe zi. N-am putut să văd așa prosteală. Du-te, Woody, n-ai... Du-te supat. Da, deci în seria asta sper nu vom avea înjurături. Da. Așa, te-ai dus. Acum beați cafea și doar să te speli pe dinți. Hopa! Se zice pe șezlong, fix unde i-am pus forța, e bine. Și l-am pus la timp.